4.245 de persoane au depus cereri marți și miercuri pentru revendicarea premiilor la loteria bonurilor fiscale, cele mai multe fiind din Iași, Brașov și Galați. Dintre acestea, cele mai multe cereri, respectiv 709, au fost înregistrate la Direcția Regională a Finanțelor Publice Iași, iar cele mai puține, respectiv 370, la Direcția Regională Craiova. La Direcția Regională Cluj au fost depuse 490 de bonuri, iar la cea din Brașov 651 de bonuri. În regiunea Muntenii au fost depuse până miercuri documente din partea a 496 de persoane care au câștigat la loteria bonurilor fiscale. Cei mai mulți câștigători, adică 168, sunt din județul Prahova. În județul Argeș au depus bonuri 107 persoane, în Dâmbovița sunt 71 de câștigători, în județul Ialomița sunt 52, iar în Teleorma sunt 51 de persoane care au depus documentele la Direcția de Finanțe Publice pentru a-și revendica premii. Cele mai puține persoane care au câștigat la această loterie sunt din județele Giurgiu și Călăraș, unde s-au înregistrat la Direcțiile de Finanțe Publice 24, respectiv 23 de câștigători. Cei care au păstrat bonuri fiscale mai pot revendica premii până pe data de 13 mai. Potrivit datelor actuale, valoarea medie a câștigului este calculată la 236 de lei.